Este prima zi din pandemie în care autoritățile nu raportează niciun deces COVID în ultimele 24 de ore în România. S-a mai întâmplat așa în 22 martie 2020, la debutul pandemiei. În bilanțul de astăzi apare totuși un deces, doar că este anterior perioadei de referință. Și încercăm să aflăm cât mai multe speranțe sau cât de multă speranță ne poate oferi această veste și ce înseamnă ea de fapt de la medicul Tudor Ciuhodaru de la Spitalul de Neurochirurgie din Iași. Bună ziua! Bună ziua! O zi frumoasă vă doresc și la Spitalul Cheie de Urgență Nicolae Oblu din Iași. Întrebarea cheie este cât de reale sunt aceste cifre. Pentru că dacă ne uităm pe datele din actuala pandemie, multe dintre ele nu au fost relevante și singurele cifre pe care aș lua în calcul sunt cele legate de numărul de pacienți la terapie intensivă. Și da, aici suntem pe un trend descendent. În rest, vedem că suntem pe ultimele locuri în Europa în ceea ce privește testarea, oricum departe de ce ar trebui să fie. Așa că imaginea aia cosmetizată a pandemiei s-ar putea să nu se potrivească cu cea din practică și chiar mă uitam cu îngrijorare că în aceste zile și numărul testelor făcute pe banii noștri, care e ajuns la 60% din totalul testării, este în scădere, probabil că pentru că nu se mai cer prin multe țări europene și evident că atunci când nu mai au nevoie, românii nu-și mai fac aceste teste. O imagine relevantă ar trebui să țină cont de ceea ce spun eu de la început și vă spune și ACDC-ul în aceste zile. Centrul European de Control al Bolilor spune deja că există un trend ascendent la nivel european în ultima lună, iar discrepanțele între ceea ce se întâmplă în România și ceea ce se întâmplă în Europa sunt evident legate de testarea slabă, aș putea spune aproape nesemnificativă, în contextul în care în Comisia de Sănătate a Parlamentului European minimul relevant pentru astfel de operațiuni ar fi trebuit să fie 0-1% din populație. Asta înseamnă minim 20.000 de teste în fiecare zi, ceea ce este departe de ce se realizează în România. Mă bucur că nu este niciun deces în această zi, dar vă reamintesc că până și aici, când s-a vorbit despre raportare, lucrurile au fost cu multe semne de întrebare și că s-au raportat decese, sute de decese din anul trecut și nu am înțeles nimeni de ce se întâmplă acest lucru. Eu cred că măcar în acest al 13-lea ceas ar trebui să trecem pe o strategie coerentă. Planul B, pe care îl spun de la începutul acestei pandemii și îl adoptă fiecare țară civilizată europeană, care îi pasă de viața oamenilor și de știință, adică testare extinsă, regulată, gratuită. Pentru că ai surprins la timp, întrerup lanțul de transmitere la timp, poți să tratezi la timp, poți să ai mai puține cazuri de terapie intensivă, alăturate evidențelor alte măsuri de barieră, de, dacă vreți, este bine că există și această opțiune vaccinară și, evident, lucruri pe de care nu mai vorbește nimeni în acest moment. Deci mă bucur că am luat medalie la Olimpiadă, pentru că Japonia a aprobat în aceste zile tratamentul cu anticorp monoclonal, de care, evident, nu se vorbește nimic în România. Faptul că sunt cifre aparent liniștitoare, mi-amintesc uneori de perioada aceea în care nu testam, nu depistam și după aceea ne-am trezit cu altă variantă cu sute de cazuri peste noi. Așa că o strategie coerentă ar trebui să fie bazată pe patru lucruri extrem de simple: testare extinsă, regulată, gratuită. Atenție, gratuită. Mai au zis că trebuie să fie testat personalul medical pe bani, cum nu se întâmplă nicăieri în Europa, din contră acolo fiecare cetățean, poate să uite guvernanții prin Germania, prin Anglia, se pot testa fără niciun fel de problemă gratuit, dublate de a avea sistemul de sănătate pregătit și nimeni nu mai vorbește de spitale modulare, de centre de secvențiere, deși în Europa tulpina delta a ajuns deja la 70% în cele 19 state care au făcut raportări corecte. Dublate, evident, de posibilitatea aceasta a vaccinării și de găsirea unui tratament corespunzător, pentru că sunt oameni care au și contraindicații, care preferă o altă soluție terapeutică și care ar fi extrem de liniștiți dacă ar avea o posibilitate de a merge la farmacie și a cumpăra un tratament. Cele mai multe întrebări care se pun în această perioadă și sunt evident, de ce vaccinarea este așa zis gratuită? Așa zis gratuită, pentru că vă reamintiți că 12 milioane de euro au fost date ca avans prin decembrie sau anul trecut când domnul Câțu era ministru de finanțe și chiar ne-ar interesa cât ne-au costat aceste vaccinuri până acest moment, iar testarea într-o pandemie, atenție, într-o pandemie, într-o zonă de sănătate publică, de risc epidemiologic, este în continuare făcută pe bani, bani grei, bani mulți și nu se oferă posibilitatea fiecărui cetățean al României să facă această testare regulată, gratuită, în contextul în care vorbim despre probleme de sănătate publică. Cum vedeți evoluția pandemiei în România în următoarele luni? Gri, neagră? Nu, dacă să faci o estimare corectă, ar trebui să faci, să știi unde te afli. Ca să știi unde te afli, ar trebui să știi incidența acestei boli în România, adică testare extinsă, regulată, gratuită, la sub 6.000-4.000 de cazuri testate, vă dați seama că nici măcar nu știi unde te afli. Dublate de această secvențiere genomică și recomandările făcute
în Comisia de Sănătate a Parlamentului European, spun măcar 5-10% dintre aceste teste să fie dublate de secvențiere genomică. Deocamdată lucrurile pot fi doar aproximate. Știți, oficialitățile se mișcă ca un șofer legat la ochi, fără volan, care mai scoate așa mâna din când în când pe afară, vede cum bate vântul prin alte țări europene și încearcă să adapteze măsuri, multe dintre ele aberante. Am mai văzut-o și pe asta cu morurile, că am mai avut noi măsuri de Guinness Book, cea cu masca pe plajă și închis magazinele la ora 6 sau părinții nevaccinați nu-și poate duce copilul la locul de joacă, parcă făcute de cineva care nu a văzut nici măcar un loc de joacă în viața lui. Fără o strategie bazată pe știință. Pe mine, toată această pandemie am venit cu date concrete, bazate pe studii științifice, în care, evident că pasă de viața oamenilor și de soluțiile de ieșire din această pandemie, iar eu cred că în momentul de față trebuie să găsim soluția echilibrată, soluția sănătoasă, în așa fel încât să revenim cât mai rapid la viața noastră dinainte această pandemie, nu cu jumătăți de măsură, nu cu noua normalitate, nu cu restricții scoase dintr-un trecut pe care nu vreau să-mi imaginez că poate fi pus în practică pe baza de discriminări evidente în contextul în care nu sunt susținute nici medical, nici etic, nici legal, în așa fel încât să știți cum să putem să avem acces la școală, să facem școală fără niciun fel de problemă, să aibă acces pacienții în spitale, pentru că multe lucruri pe care nu ni le-am fi dorit s-au îndreptat, s-au întâmplat tocmai datorită unei strategii greșite, care de fapt nu și-a atins niciunul dintre obiectivele menționate. Eu cred că în momentul de față, când vorbim despre frică, măsuri restrictive, coerciție, acestea nu au niciun nu au cum să câștige încrederea oamenilor și din contra s-ar putea ca pe măsură ce guvernanții vin cu tot felul măsurile de aberante și extrem de dure în contextul în care nu au niciun fel de suport științific, s-ar putea să asistăm inclusiv la ceea ce se întâmplă prin alte țări europene și sincer să fiu, eu vreau ca și copiii noștri să aibă acces la școală, pacienții noștri, da, chiar și cu cei... Domnule doctor, vreau să vă întreb, credeți că suntem într-un impas? Nu știm, nu avem o imagine corectă a ceea ce se întâmplă în acest moment în România. Dacă am ști că există suficient de multe cazuri care se îngrijoreze, atunci probabil că și campania de vaccinare ar porni, nu? Și atunci este o continuă așteptare. Exact, când vrei să faci o estimare, absolut indiferent ce vrei să faci în viață, îți faci practic un bilanț, un check-in, o vezi de unde pornești și îți faci o strategie coerentă. Dar din punctul meu de vedere este absolut îngrijorător de noaptea minții că la aproape 2 ani de la debutul acestei pandemii, aceste măsuri nu sunt puse și concretizate într-un algoritm care să devină funcțional în momentul în care situația epidemiologică ar putea să ia o altă direcție. Pentru că vă întreb și eu, în caz de se întâmplă să crească numărul de cazuri, avem acele spitale modulare pregătite în așa fel încât să se asigure în altă parte accesul pacienților cu boli cronice în spitale din România? S-a găsit vreo soluție de tratament pentru astfel de pacienți? S-a pus, și din punctul meu de vedere este o problemă de Consiliul Suprem de Apărare a Țării. S-a gândit vreo soluție în care, de exemplu, vaccinul de acest tip să se producă și în România? Pentru că Institutul Cantacuzino, am insistat de multe ori și proiectul meu de lege, soluția mea legislativă, a trecut de Parlamentul României să fie redeschis. Dar avem acum o situație în care să ne putem face la noi, în România, ceea ce înseamnă medicamente și materiale sanitare și vaccinul, o companie farmaceutică română care să ne dea garanția că în momentul unor situații de criză, de risc epidemiologic, putem să asigurăm tot ceea ce înseamnă infrastructura. Pe de altă parte, era o mare problemă și infrastructura spitalelor. În anumite condiții, în anumite situații, s-a văzut foarte clar că rețelele electrice au cedat. Credeți că în această vară, în acest timp, s-au mai rezolvat din aceste probleme? Păi, ați mai auzit ceva de așa ceva? Ați văzut raportul de la Piatra Neamț? Ați văzut că s-au întâmplat alte lucruri între timp? Întotdeauna este un vechi dicton medical, pare este mai ușor să previi decât să tratezi. Și dacă tot aparent este o perioadă în care numărul de cazuri este cu totul și cu totul altul, ar trebui ca în aceste momente să fim pregătiți din toate punctele de vedere, infrastructură medicală, personal medical, să știe fiecare ce să facă, tratamentul, soluții medicale, tot ceea ce înseamnă aparatură medicală pregătită, pentru că nici măcar nu mai știm câte paturi de terapie intensivă sunt în mod real în acest moment, iar acesta este un lucru extrem de îngrijorător în contextul în care suntem în continuare într-o lume globalizată. Și domnule Ciufătaru, vă mulțumim foarte mult. Din păcate am epuizat timpul pentru acest moment. Vă mulțumim pentru intervenția în jurnal și vă mai așteptăm.